Și zi-mi și mie, la ce pot să mă aștept, încotro mă îndrept, pot să mă respect? Nu-s arhitect, dar îmi construiesc viața. Nu-s pe subiect, dar-s predicat, de dimineața până seara. O heau rara, respir, mi-aprind țigara, mai vreau să dau și gol, sătul să nimeresc doar bara. Sătul de iarnă, mai vreau să văd și vară. Știu, filmul e confuz, dar mai vreau și o poză clară. Mă simt cu spatele la perete, simt că trebuie să învăț cine știe ce secrete, că viața e organizată în etichete, conducători de ieri au lăsat mari amprente. Și nu poți să le scoți, că te-ai născut ca toți, în locul unde tragi tu moralul după tine pe roți. Poți să-mi spui ceva concret de noi? Generația care respiră fără scop în noroi? Băi, e vorba de noi, de vânturi, de ploi, de fete frumoase cu umeri goi, dar și de viitor, nu de un an sau doi. De superputeri rămase fără eroi. Și nu știu ce să fac, dar știu că-s mulți ca mine. Și nu vreau să tac, că dacă nu eu, atunci cine? Că vremea trece, lumea devine rece, ce azi nu va mai fi deloc peste 10 zile, sau file scrise de mine, minți agile, abile să se lege de la sine. Nu mă privi doar, ascultă-mă, copile. Ce trăiesc eu azi, tu să nu trăiești mâine. Să nu vrei doar apă și pâine, să nu fii doar roabă și câine, să nu-i lași să te fure ca pe mine și să nu fii lași să te bucuri și de bine. Și când vine cineva să-ți explice cum să intri în turmă, tu să-i spui, amice, dar eu vreau să las o urmă în urmă. Îți spun, mă, e vorba de noi, de superputeri rămase fără eroi.